ce departe sunt de tine și e greu. Nicăieri pe lume nu am locul meu. Și oricât oriunde aș merge niciodată, locul nu mi-l voi găsi. Ce departe ești de mine chiar acum. Mergi la braț cu un alt bărbat pe un alt drum. Alte buze te sărută, eu n-am voie nici măcar să te visez. Ce departe sunt de tine, te-am pierdut. Unde-i dragostea ce-atât am avut? Te-am iubit până la lacrimi, însă totuși într-o zi te-am înșelat. Și-ai plecat cu floarea inimii curată. De atunci tu ești cea mai dorită fată. Asta adânc în suflet și așa va fi cât ține viața toată. O dragoste veche, un suflet pereche, unde mai găsesc? A fost rătăcire, o falsă iubire. Ceas cu păsări, de Florian Silișteanu. Se așează în vitrină patul printre ceasuri noi. A sosi adoarmă iară timpul, obosit, flămând. Pune pasărea șterne din mătăsuri perne noi, oră nouă bate somnul din pământ. Prima, potrivită, se arată pruncilor. Dumnezeu învelește cerul peste mâini. A venit în fața casei anotimpul nucilor și la poartă latră lumii niște câini. Dincolo de sticla magazinului bate oră nouă, bate oră două, iar aștept să se lumină. Trece o femeie prin distanța crinului, frigul meu suspină, număr steaua, singura, o număr de trei ori. Mereu lipsă iese abur din chintalul nopții, îngerii iar se ascund pe sub podul unei flori de la stânga, dreapta, sorții. Ceasul ăsta e cu păsări. Nici nu are minutar, numai morții mele stau priveghi ca un pândar. Ziua începe, timpul pleacă să măsoare cât a mai rămas din soare. Iată, rază numai una. Domnul îmi întinde mâna. Doamnelor și domnilor, sunt Florian Silișteanu, un poet român printre ai lui. Vă doresc din toată inima sărbători cu bine, împreună cu cei dragi. Paște fericit!